În 2015, Casa Județeană de Asigurări Mureș a încheiat 149 de contracte cu medicii dentiști, atât din mediul urban, cât și din mediul rural. Alocarea sumelor se face printr-un calcul raportat la numărul medicilor care solicită contractarea, luând în calcul și condițiile pe care le au aceștia, precum mediul în care lucrează, și dacă sunt medici primari sau specialiști. Bugetul care este alocat județului se împarte conform acestor condiții fiecărui medic stomatolog. Sumele care sunt alocate asistenței stomatologice pleacă undeva pe lună de la 1200-1500 de lei și bineînțeles că se poate ajunge și la sume mai mari, până în 3000 de lei alocate unui medic. În 2014, de exemplu, fiind mai puțin medici în contract, sumele au fost puțin mai mari. Deci cu cât va crește numărul medicilor și alocarea bugetului pentru județul Mureș va rămâne la același nivel, cu atât vom avea sume mai mici în contract cu fiecare medic. Conform prevederilor contractului încheiat cu Casa de Asigurări de Sănătate, un medic stomatolog care are contract este obligat să afișeze la sediul cabinetului care sunt acele servicii care se acordă în contract cu casa și în special care este nivelul compensării. În primul rând, ar trebui să spunem că pacientul beneficiază de o consultație care este gratuită și care, sau mă rog, cu compensare de 100% pentru pacienții până la 18 ani și care are o compensare de 60% pentru persoanele care depășesc 18 ani. Există tratamente cuprinse tot așa pentru copii până la nivel de 100% și pentru persoanele peste 18 ani cu compensare de 60%, tratamentul cariei simple sau extracția dinților permanenți. Foarte important de știut este că există compensare și pe partea de protetică. De exemplu, au compensare de 60% în anumite condiții, și anume odată la 5 ani, în funcție de vârstă, deci există niște condiții specifice pe care trebuie să le îndeplinească persoana respectivă. Reparațiile, în schimb, pe proteză sunt compensate 100%. Lista serviciilor compensate poate fi găsită pe site-ul Casei Naționale de Asigurări de Sănătate sau la sediul cabinetului, dacă acesta se află în relație contractuală cu casa.